Salutare, dragilor! Astăzi mergem la garaj să ne jucăm un pic cu un aparat de încărcat cu freon auto, momentan cu gazul vechi. Așa că să pornim către garaj. Salutare din nou, așa cum v-am spus, am ajuns la garaj. Nu pot să spun în garaj, aici petrec eu foarte mult timp. Lucrând la dumneaei, făcând fel și fel de lucruri și învățând în același timp lucruri noi. Cum v-am spus și mai devreme, astăzi vom învăța să lucrăm cu un aparat automat de încărcat cu freon din gama 134, da? Gazul vechi, care până la urmă și cu gazul nou, cu 1, 2, 3, 4 YF, este fix aceeași procedură, doar că la acel gaz trebuie să fii un pic mai atent, nu mai ai voie cu țigarea pe lângă aparat, cum se practică, fiind foarte, foarte inflamabil. În afară asta știți și voi că și costul în sine al lui este extraordinar de mare. Dacă o butelie de freon de gaz vechi de 10 kg este undeva la 10, 12 milioane, aflați că una de 5 kg de gazul nou este undeva la 4200-4400 de lei, 44 de milioane. Adică este o diferență foarte mare. Înainte de toate, aș vrea să vă prezint aparatul în sine, să știți cum lucrează și ce componente are în el și totodată poate rețineți niște lucruri și puteți să-i faceți și o mentenanță. Da? Bun, să începem. După cum se vede și modelul este ok clima. Este un aparat care mie îmi place foarte mult, este ușor de utilizat, full automat și în același timp cere singur când trebuie să se facă mentenanța la el. După cum vedeți, are două manometre mari, una de înaltă, high pressure, una de joasă, low pressure, și încă un manometru mai mic, care îți afișează presiunea din butelia lui internă. Un display, o imprimantă, care imprimanta este cu hârtie termică, așa că dacă aveți astfel de aparat, aveți grijă să puneți hârtie termică, da? Și panoul de butoane cu un display. Bun. Cu ce începem? Haideți să facem... aici în față, jos, da? Sunt două bidoane. Nu știu dacă se văd acum. Unul cu ulei uzat, care îl trage din mașina voastră, și unul cu ulei nou, care îl injectează. La mine, cel cu ulei nou are și un pic de substanță de contrast. Aveți grijă, la 250 de grame de ulei cât are bidonul, mai exact, voi puneți 240 de grame și un 5 grame, maxim 10 grame de substanță de contrast puneți în ulei, amestecați bine să fie omogenizat și băgați în mașină la oameni dacă au pierderi. Nu recomand să băgați multă substanță de contrast. De ce? Pentru că asta corădează conductele, corădează radiatoarele și așa mai departe. Bun. Să începem. Întorc aparatul și după vorbim de piesele din interiorul lui, ca să înțeleagă și un alt domn care a făcut și el un astfel de clip și am avut niște contraziceri cu dumnealui, ca până la urmă să mă blocheze pentru că, sau să mă jignească mai exact, că n-a avut să-mi dea replică. Da?
Și de-aia vreau să vă arăt și interiorul, să înțelegeți oarecum și principiul de funcționare al acestui tip de aparat și nu numai asta. Că e de la Bosch, că e de la Weico, că e de la Weisbart, toate au fix același principiu de funcționare și mai mult de atât vreau să vă arăt de ce trebuie să aveți grijă cu aceste aparate, să nu le plimbați în cazul în care nu aveți un terasament neted, un terasament bun. Adică să evitați pe cât posibil să-l zdruncinați. Da? Bun, eu acum o să-l întorc. Da? Avem aici butelia lui internă, care diferă de la model la model. Asta este de 13 kg. Sunt altele care au 20 de kg. Scuzați-mă de el. Avem o pompă de vacuum care face vidul în instalația mașinii. Avem un compresor care, atenție, acest compresor recuperează gazul din instalația mașinii. Da? Un filtru uscător care filtrează apa și impuritățile, un radiator, un bloc de electrovalve, supape de sens, un filtru care separă uleiul de freon, da? Aici, placa de bază, da? Și restul niște conducte. Mai avem aici ieșirile de la furtunuri, da? Înaltă și joasă, cu cei doi robineți și butonul de pornire-oprire. Bun. Acesta este filtrul care necesită înlocuit. Dacă mă întrebați pe mine, teoretic eu l-aș schimba la minim 6 luni. Indiferent dacă îl folosiți aparatul sau e suficient să-l folosiți doar de 2 ori, da? Acel filtru trebuie înlocuit chiar dacă voi mai folosiți aparatul după 6 luni. De ce? Pentru că înăuntru este plin de site și silicagel. Și de la o mezeală silicagelul ăla se umflă, după cum știți, și obturează traseul freonului. Și din cauza asta e posibil să bage mai greu în mașină. Bun. Pe lângă piesa asta, se necesită înlocuit uleiul la pompa de vacuum, care ăsta se murdărește sau o să vedeți în timp că nu mai este curat și o să fie ori murdar, ori cu substanță fluorescentă. De ce? Pentru că în timpul vacuumului aparatul mai trage ulei din instalația mașinii, de pe conducte. Pentru că acest compresor nu are putere să tragă și uleiul, va trage doar freonul, trage și ulei o parte mai mică, care îl decantează acolo în vasul ăla din față, v-am arătat mai devreme, și restul bagă în pompă. De aia se spune, da, că când înlocuiți uleiul, să aveți grijă aici ca vizorul acesta să fie jumătate de ulei. De ce? Pentru că uleiul care îl trage din instalația mașinii să poată să-l bage aici, să nu curcă, să facă baltul, mizerie și așa mai departe. Bun. Haideți să mergem mai departe. Da? Avem cele două furtunuri destul de lungi, de 3 metri. Mare grijă, dacă luați un astfel de aparat, nu schimbați aceste furtunuri să le puneți mai lungi sau mai scurte. Pentru că înlocuindu-le, nu va mai băga cantitatea care trebuie în mașină. Pentru că el știe, e setat în aparat, lungimea acestor furtunuri. Da? Dacă, vă dau un exemplu, în mașină trebuie să injectezi 600 de grame de freon, el știe că pe această lungime, pe furtunuri, mai intră încă 200 de grame, vă dau un exemplu. În momentul în care injectează, da, cantitatea de freon selectată de voi, el știe că pe lângă cei 600 de grame trebuie să mai injecteze încă 200. Deci el teoretic injectează 800 de grame ca să vă bage vouă în mașină cantitatea necesară. Altfel, dacă voi puneți furtunurile mai lungi sau mai scurte, nu mai știe cât să bage în mașină. Asta în condițiile în care nu modificați în parametri, să modificați lungimea unui furtun. Da? Bun. Hai să mergem mai departe, să facem o probă chiar pe mașină, zic eu, nu? Ok. Acest meniu, care mie îmi place, este foarte, foarte simpatic. Și avem aceste butoane plus asta enter. Bun. Dacă mergem pe butonul din dreapta, avem așa, manual automat, bază de date, încărcarea buteliei interne, printare, utilități, setări, iarăși setări, setup, pardon, și setări, și blocarea stației. Da? Și info, îmi cer scuze.
Bun, noi ca să încărcăm o mașină, da? Mergem pe manual sau automat. Sau putem să mergem pe baza de date, căutăm mașina, dacă o avem în baza de date. Nu toate sunt actualizate cu full database. Și atunci e posibil să nu o ai, da? Și mergem pe manual automat. Spre exemplu, vrem să facem ciclu complet. Da? Pentru că e posibil să vrei să scoți doar frânul din aparat și atunci, din mașină, și atunci timpul de lucru este mult mai mic. Da? Bun, mergem pe manual automat. Confirmăm cu Enter și aici avem așa. R de la recuperare, V de la vacuum sau vidare, T este timpul de testare în vacuum, să vadă dacă sunt pierderi, dar mare grijă că e posibil să nu detecteze toate pierderile. Spre exemplu, dacă pierderea respectivă este la ventil, unde legați cuplele, da? Automat nu o să-l vadă. Sau dacă este pe furtună, în momentul când face vid, porul se închide pe furtună. Obligat forța trebuie să-i băgați măcar un 100-150 de grame de freon, să se facă presiune pe instalație, să vedeți dacă are sau nu are pierderi. Din păcate n-am cum să vă arăt acest pas, că, uite, la asta nu m-am gândit. Nu mi-am luat lampă și cu ochelari. Dar este simplu. Așa. Avem oil-ul, încărcare de ulei, da, de acolo, și încărcare CEU, încărcare freon. Da? Și, spre exemplu, dacă acum sunt pe R, după cum observați, dacă mut acum pe vacuum, da? Și eu aici însetez, dacă îi dau săgeată jos, dacă observați, da? Și aici e mai mic, setez timpul de vacuum cât vreau eu, da? Spre exemplu, îi dăm minim. Minimum pentru mine înseamnă 15 minute. Nu uitați mai puțin, cum am văzut la foarte mulți, că lucrează cu 2, 3, 5 minute. Nu. Pentru că cu cât ai vacuum mai mare, cu atât mai repede se face transferul de freon din aparat în mașina voastră. Pentru că, repet, acel compresor care ați văzut în interiorul lui este compresor de recuperat. Nu există în astfel de aparate, în niciunul, da? O pompă care să împingă freonul vostru din aparat în mașină. Făcând vidul din instalația mașinii tinde să tragă freonul din aparat, iar presiunea care se face în butelie, da, împinge freonul și astfel se face transferul de freon. Gândiți-vă că cu un astfel de aparat eu pot să bag și 12 kg de freon odată. Da? La autocare atâta intră, 12 kg. La camioane intră 1,5 kg, ceva de genul. Deci diferă de la marcă la marcă. Da? Bun, am setat la 15 minute, mergem mai departe. Timpul de vacuum. 2 minute e suficient. Ulei. De obicei trebuie băgat cam 20-25 de grame de ulei. Acum depinde și de mașină, pentru că, spre exemplu, dacă veniți cu un Porsche și are motorul pe spate, gândiți-vă că conductele sunt mult mai lungi. Automat, la această mașină necesită un minim de 100 de grame de ulei. Da? Pentru că uleiul ăsta, atenție mare. Vreau să înțelegeți foarte bine că acest ulei nu este ulei de compresor. Este ulei refrigerant. Da? Ăsta unge conductele, pe lângă conductele mașinii, mai face și reacție chimică cu freonul și astfel îți face ție o temperatură de 7 grade de la priză acolo când măsori cu termometru. Da? Gândiți-vă că e absurd să spuneți că acest ulei ajunge în compresor în condițiile în care tu bagi 25 de grame de ulei și se știe că într-un compresor intră de la 150, 200, 300 de grame până la 600 de grame. Ăla are bazinul lui, are rezervorul lui, baia lui, e cu totul și cu totul altceva. Da? Deci nu intră în compresor, să înțelegem. Da? Mergem mai departe și aici selectăm cantitatea de gaz care o vrem noi. Da? Cât vrem noi să băgăm. Dar, din păcate, la mașina asta habar n-am cât se bagă. De-aia o să dau cancel, o să mă duc ori direct pe database, am un buton de shortcut aici. Intru pe card, da? Dacă vă uitați, mai avem și track, și tractoare, și date de bază de dată personală. Adică poți să introduci tu manual mașinile în intri pe autotata, te uiți pe capotă, dacă mai ai etichete, și le introduci manual. Bun, eu merg pe card, mă duc pe Audi, confirm cu Enter și selectăm Audi A8, Enter. Și avem așa, motorizare 2 litri hibrid, nu,
încă n-am performanța aia, sub 2006, da? Toate modelele sub 2006. Hai să vedem ce mai avem. Sub 2009, iar sub 2009, este modelul din 94 până în 2002, ăsta este A8 de 2, din ce știu eu. Toate modelele 2002-2005, ăsta e de 3 cum l-am eu, da? Hibridul după 2012, bun. Deci eu merg pe acest model, 2002-2005. Îi dau Enter și deja am predefinit toate valorile, și anume, recuperare, timpul de vacuum 30 minute, timpul de test de vacuum 2 minute, încărcare cu ulei 25 de grame și 600 de grame de frân. Deci, teoretic, mie îmi intră mașina asta 600 de grame de frân. Sunt curios să văd dacă pot să fac această etapă, pentru că eu în aparat am decât 1,2 kg, ceea ce nu te lasă să o golești niciodată butelia de tot. Din păcate am și o butelie aici cu freon, dar nu am cupla care trebuie. Teoretic îmi trebuie o astfel de cuplă, de reducție, ca să pot să golesc din acea butelie externă în butelia lui internă. Dar să sperăm că o să mai am și eu ceva în mașină și cu ce am acolo și cum o să păcălesc, că trebuie să-l păcălesc un pic, să-mi bage cei 600 de grame, aparatul, și o să vă arăt și vouă cum îl păcălesc. Adică vă arăt. Vă și spun, e suficient să puneți o greutate, da? Pe centrul buteliei să vadă ca și cum ar fi freon. Pentru că sub butelia acolo, am uitat să vă specific, este celula de greutate. Da? De-aia v-am spus atunci, v-am spus un pic mai devreme, să aveți grijă la transportat. Pentru că el stând pe celula aia de greutate, butelia dacă joacă așa, da? Acel senzor se deformează. Capătă o curbură și nu mai știe punctul de zero al lui. Și atunci o să vă cântărească eronat. Ori vă bag mai mult freon, ori vă bag mai puțin, ori cantitatea recuperată nu e ok. Și de aici intervin fel și fel de discuții. Bun. Toate acestea fiind spuse, v-am arătat. Acum trecem la conectică pe mașină. Cu căldură mare. Și ne uităm după conducte, da? Eu deja le știu, le am aici. Una și a doua, da? Deci facem frumos căpăcelele. Mai exact capacul, că am doar unul. Unul se pare că s-a pierdut. Să vedem dacă reușesc să îl desfac. Este foarte strâns. Și, din păcate, am desfăcut. Nu am nicio scură la mine, niciodată. Nu de altă dată mi s-au spart mașinile de atâtea ori și mi-au dispărut mult prea multe scule și am zis, gata, ajunge. După cum vedeți, avem o cuplă mai mare și o cuplă mai mică. Asta înseamnă înaltă și joasă. Da? Nu ai cum să pui altfel cuplele, furtunile respective. Da? Apropo de acel domn cu care m-am certat între ghilimele, a zis că mașinile se încarcă doar pe conducta de joasă. Și atunci l-am întrebat. În moment în care mi-a dat bloc și m-a jignit. Renault Laguna 2, spre exemplu, are o singură conductă. Care, ghiși ce? E de înaltă. La mașina aia ce fac? Nu o mai încarc? Dacă tu vii să-mi spui că se încarcă doar pe joasă. Da? Are titlul ceva de genul, puteți să verificați, curs de frigotehnist, dacă nu mă înșel, o chestie de genul. Bun, tragem aparatul mai aproape, când ne permite. Da? Oricum ne ajung și furtunurile, ar trebui, cel puțin. Ia să vedem, ajung. Mai trebuie trasă un pic. Da? Bun. Desfacem cuplele. Să fie desfăcute. Asta e cuplă rapidă. Ridici, îi dai, clipsezi, îi dai drumul. Da? Bun. Da? Am ridicat, am clipsat, i-am dat drumul. După ce îi dați drumul, trageți un pic de ea să vedeți sigur dacă s-a clipsat sau nu, că e posibil în momentul când înfiletați și apasă ventilul să nu poată să nu se fie clipsat cum trebuie și atunci vă scuipă și pierdeți filmul. Același lucru facem și aici. Da? A clipsat și acum dăm drumul la freon. După cum fâsie, mare lucru nu aveam
România. Bun, numai că să nu pierd atât timp, ați văzut, era setat la 30 de minute și plus 2 testul, asta înseamnă 32. Ceea ce eu vreau să modific acest test, acest timp, mă scuzați, și mă duc pe... Am ieșit din greșeală. O să-i dau cele 15 minute, cum v-am spus și vouă mai devreme. Așa, Enter. Și aici modific 15 minute. Deschidem robineții aparatului din spate, să fie deschiși. Și ghișce. Îi dăm Start. Deja îmi spune, băi, fraiere, vezi că ai insuficient gaz în butelie, deci nu prea poți să o reîncarci. Și atunci apelăm la metoda care v-am spus-o mai devreme. Mă uit pe aici pe o bucată de fier, ceva ar trebui să am, să pun pe butelie, să păcălesc cam mai mult freon în ea. Eu am acum un kg 300, deci să vedem ce putem pune. Ia să vedem. Am găsit aici un fier. Dacă îl pun eu peste, ia să vedem cât îmi arată. Oh, mi-arată 3 kg. E perfect. Da? Intru din nou în meniu. Da. Selectăm din nou mașina. Enter. Enter. Modific timpul care v-am spus mai devreme. Îl dăm la 15 minute. Timpul de test de vacuum îl lăsăm la fel. Și pornim jucăriul. Și am dat start. Deja ea a pornit. Da? În momentul ăsta nu avem ce să facem decât să așteptăm, da? Până termină ea de făcut toate nebunile. Ce pot să vă mai spun între timp? Aveți aceste două manometre care cu aparatul ăsta puteți să verificați inclusiv compresorul dacă funcționează sau nu, sau dacă funcționează cum trebuie. Aveți aici două ochenare pe verde, da? După ce ați terminat de încărcat, închideți robineții din spate obligatoriu, porniți mașina, dați drumul la climă sau aer condiționat ce aveți, dați drumul pe treapta de ventilare maximă și acele trebuie să stea pe verde și pe altă și pe jos. Dacă nu stă niciunul sau stă doar unul, atunci este o problemă pe instalație. Multă lume nu știe, din păcate, pe instalația pe conductele de freon, da, la mașină, după cum știți, da, au un filtru, care este un filtru uscător și la fel ca cel din aparatul care vi-l-am arătat mai devreme. Dragilor, acel filtru este garantat de către producător, da, 4 ani. Dacă filtrul ăla este plin, îmbâxit, nu o să funcționeze compresorul cum trebuie. Sau nu o să putem băga freon în acea mașină cum trebuie. Da? Din păcate. Mai sunt cazuri în care, asta e un plus care vi-l spun eu acum, sunt mașini, cu tot că îi dai timpul de vacuum de 15 minute, ai presiune în butelie mare de 8-10 bari, nu mai mare de 15. Dacă aveți presiune mai mare de 15, aveți un inel lateral, trageți de el și scoateți aerul din butelie. Că atunci se întâmplă un fenomen urât. În momentul când vrei să bagi freon, tu de fapt bagi aer și atunci risci să-i spargi conductele clientului, o-ring-urile și așa mai departe. Ceea ce este neplăcut. Da? Deci o presiune din butelie trebuie să fie între 5 și 12-13 bar. Bun. Revenim. Se întâmplă să faci tot demersul care l-am făcut eu acum și în momentul de injectare cu freon, spre exemplu, trebuie să bagi 700 de grame. Și la 300 de grame se plafonează, se egalizează presiunea și atunci nu mai poți băga freon. Ce facem în momentul ăla? Păi e simplu. Dacă compresorul funcționează, bineînțeles. Mergem la aparatul nostru de încărcat cu freon, da? Închidem robinetul roșu, dăm drumul la mașină, pornim mașina, dăm drumul la climă și diferența de freon până la 700 de grame o trage instant. Dar nu uitați, închideți un... Dacă vă uitați acum,
este descărcare ulei. Deci mie îmi descarcă uleiul de pe instalație dacă am avut. Cu toate că eu cred că nu am avut niciun pic de ulei și teoretic ar trebui să-l pună în bidon acolo jos. Da? Bidonul din stânga. Dacă vă uitați, nu știu dacă vedeți, dar scrie New Oil și Used Oil. Da? A trecut în vacuum, dacă vă uitați, da? În momentul când aveți o pierdere mare de freon, de freon, sau aveți un por pe instalație, aici presiunea asta nu, deja dacă sunteți atent, se schimbă sunetul. Mie aici trebuie să stea la minus 1000. Dacă e minus 1000, adică minus un bar, este foarte ok. Adică nu, conductele mele sunt în regulă, nu am nicio pierdere, și așa mai departe. Sunt curios să vedem până la cât mi se duce mie, în condițiile în care v-am spus, eu am scăpări pe la O-ring. Dar, aduceți-vă aminte că m-am spus că în vidare e posibil să închidă porul. Da? Haideți să vedem până la cât se duce. Eu zic că se duce la undeva la 920. Minus 920. Dacă ne uităm, avem și aici, nu știu dacă se vede pe cameră, stați așa să reglez un pic camera. Vedeți, ele deja s-au dus sub 0, la minus 1. Aici. Dar pe mine mă interesează și ăsta digital. Că, până la urmă, ăsta e sfânt. Ăsta îl pot calibra mult mai ușor decât ăsta. Totul la aparatul ăsta se calibrează. Se calibrează senzorul de presiune, se calibrează și manometrele astea, sau cel puțin se verifică. Se calibrează senzorul de greutate. Se calibrează tot. Tot. Pentru orice întrebări puteți să îmi scrieți, eu o să vă răspund cât pot și cum pot. De orice natură, de orice nație de aparat, orice brand. Nu este nicio problemă. Și bineînțeles, dacă v-a plăcut, dați și voi un like, sau dacă vă place, dați un like, un share, ce vreți voi. Îmi cer scuze dacă m-am precipitat sau n-am vorbit destul de cursiv, dar este prima dată când fac așa ceva. Deci am avut 1 kg 300, mi-a recuperat 200 și ceva, 1 kg 500. Deci după ce dau acea greutate jos, eu ar trebui să am undeva la 800-900 de grame de freon în butelie. Haideți să verificăm asta, să vedem dacă aparatul e bun sau nu e bun, dacă este calibrat sau nu e calibrat. Nu l-am mai folosit de foarte mult timp. Pe genul ăsta de aparat am făcut practică și învățam oamenii, da? Îi mulțumesc pe această cale lui Euroquip, o firmă foarte mare în acest domeniu, cu o vechime vastă. Pot să mă laud și eu cu chestia asta că am învățat oamenii de la Toyota, am învățat oamenii de la Autoclass, de pe la Porsche și mulți alți clienți mai mici cum să lucreze cu astfel de aparate. Și încă ceva, dacă vă place și credeți că este ok ceea ce vă arăt eu aici și vă explic, puteți să veniți și voi cu idei. Pot să încercăm și cu echipamente de vulcanizare, cu diagnoze auto, cu aparate de noxe, reglofaruri, standuri de geometrie, standuri de frânare, care Euroquip-ul, da, produce astfel de standuri. Am unul chiar aici, o să vi-l arăt. Chiar așa, cât își face el ciclu aici. Haideți să vă arăt standul de frânare, scuzați. Hala este o hală de producție, de testare mai exact. Da? Vedeți? Ăsta este standul. Stand de produs 100% românesc. Da? Avem acolo și bannerul să facem reclamă. Da? Și aici noi testăm. Sub acest fier, se vede, mai este un prototip de stand de camioane și acolo în față, dacă observați acolo, da? Se vede? Se vede, da? Este un stand moto.
Deci sunt foarte mândru de această firmă. Nu se ocupă doar de vânzare, cât și de producție. Pe lângă asta produc și detectoare de jocuri în articulații, cum le găsiți cele de la IDP sau la RAR, ca să uitați aici cum stau furtunurile pentru testare, doar le conectează și pac-pac. Da? Da. E mișto. Adică nu te oprești doar hai să vând. Da? Și proiecte și tot ce aveți nevoie. O să vă las un link în descriere. Dacă aveți nevoie de ceva, intrați pe site acolo și vedeți absolut tot ce doriți voi pentru service. Da? Dacă aveți un proiect, spre exemplu, veniți cu proiectul la noi, la Euroquip, și ei se ocupă de absolut tot. Și de finanțare, și de construcție, și de utilate, și de utilate. Tot. Cu alte cuvinte, Euroquip-ul poate face un service de la zero. Haideți să vă mai arăt o chestie. Dați așa să vedem cum fac. Da? Chiar vreau să vă arăt un lucru. Dacă vă uitați aici, este o rezistență. E o curea care, mai exact, este o rezistență, se încinge. Asta pe timpul vacuumului încălzește lichidul din butelie, freonul. De ce? Că pe timp de frig, când e rece afară, să poată să injecteze freon. Da? Asta e pompa de vacuum, cum v-am zis mai devreme. Asta e compresorul, care acum nu mai lucrează, mai face nimic. Aici este un radiator, sursa de alimentare, placa procesoare cu softul. Acolo este filtrul de separare ulei și freon. Manometrele, cele 3 bucăți, se văd. Improvizația mea, greutatea. Aici avem robineții, 2 robineții, este unul în spate, dar nu se vede acum și nu vreau să mișc. Ca să poți să închizi robineții, să poți să schimbi filtrul de aici sau ce vrei tu, sub apă de sens, de exemplu, sau orice, sau să lucrezi la acele electrovale, da? Ca să nu pierzi freon din butelie. Aici este inelul care v-am spus eu, în momentul când aveți presiune foarte mare în butelie, trageți de el în exterior și purjați aerul din butelie. Presiunea în butelie, vedeți, arată și simbolul, ne uităm pe ceasul ăsta. Eu acum am o presiune de 6 atmosfere, 6 bari. Da? În regulă? Aveți mare grijă. Stați să vă arăt. Da? Până termină el acolo. Vedeți, acolo este butelia. Așa. Și de aceea vă rog, aveți mare grijă ce freon cumpărați și de unde cumpărați. Pentru că s-au întâmplat cazuri în care, în loc să ai freon în butelie, nemernicii, că altfel nu pot să-i numesc, bagă propan. Deci mirosul de freon are un miros specific, pe când propanul nu are niciun miros. Da? Face și la rece, dar nu cum trebuie. Când îi dai drumul la freon, da? Pe mână, pur și simplu, sau pe o cârpă, îngheață și sfârâie. Nu vă sfătuiesc să puneți asta pe mână. Eu am pățit-o din greșeală și am avut niște dureri groaznice de câteva luni. De asta zic, aveți mare grijă de unde cumpărați freon. Eu, personal, nu e vorba de reclamă, să nu mă înțelegeți greșit, cumpăr doar de la Viali, din București, sector 3, de pe calea Dudești. Am o încredere deplină în el, are și ulei refrigerant, are tot ce vrei tu. Și de la el am cumpărat toate tipurile de freon
Butelile au fost sigilate, n-am avut probleme ca să zic, păi cumpăr 10 kg, dar în butelie eu am de fapt 8. Omul este foarte, foarte, foarte corect. Și de aceea îi mulțumesc și lui pe această cale. Uite că a terminat și vidul. Și haideți să vedem ce avem noi aici. Este testul de vacuum. Vedeți și scrie aici, test vacuum. Așteptăm să treacă și testul ăsta de vacuum. O să dau asta un pic mai în spate. Da. Și o să facem așa o chestie. Hai să vedem dacă mă ajută. Nu știu dacă puteți observa voi. Că acolo, ceea ce vreau eu să vă arăt este nivelul de ulei. Că o să vedeți când termină de vidat, o să injecteze uleiul, da? Și o să vedeți că scade nivelul de aici. Aici nu are senzor de greutate. Unele aparate sunt cu senzor de greutate și aici. Dar aici, la acest aparat, în special spinul a făcut în proporție de 80-90%, a mers pe ideea asta. El știe cât ulei să bage în mașină, contorizând în secunde. Deci el deschide o electrovalvă și știe că în 10 secunde uleiul cu viscozitatea D are viteza D și atunci el știe că în 10 secunde, spre exemplu, trec 20 de grame de ulei. Dacă ați schimbat viscozitatea și nu ați mai băgat același ulei și băgați unul mai subțire, e posibil să vă bage mai mult ulei, sau dacă e mai gros, să vă bage mai puțin ulei. Dar și această setare se poate face în meniul lui de selectare viscozitatea. E acolo undeva în meniu rubrica de ulei. Pentru că au fost foarte multe cazuri, au luat ulei din ăsta te mir de unde și în momentul când au băgat, au selectat 25 de grame, a tras tot uleiul și l-au băgat în mașină. Ați auzit, acum bagă uleiul, 25 de grame și acum freon. Auziți ce frumos face? Dacă vedeți, au crescut presiunile. Da, așa și trebuie. Vedeți? Haideți să vedem. Cât este 400, 500 și am zis 600 de grame. Da? Știu că atât avea. Pac! S-a încheiat. Da? Îmi spune acum ca să apăs Enter pentru recuperare. Mare grijă și recomandarea mea este ca tot timpul după ce ați încărcat cu freon să-i dați recuperare de pe furtunuri. Pentru că în timp ele stând sub presiune se coc, pleznesc și așa mai departe. Și în momentul ăsta, da? O să deconectăm furtunurile. O să vedeți și voi. Da? După fiecare încărcare, ca să fiți siguri că totul e ceas, vorba aia, ca la nemți, luați un fâs din ăla cu apă, nu contează, și dați un pic aici cu apă să vedeți dacă și aici și la cealaltă conductă, la ambele conducte, să vedeți dacă are sau nu are pierderi pe la ventil. Pentru că e posibil ca să încărcați omului, da? Și după 2-3 luni să vină să vă facă reclamații că a pierdut și nu ați detectat scurgerile și așa mai departe. În momentul în care ați dat cu apă și a făcut bulburuci, atunci știți că trebuie să schimbați ventilele. Ventile care, aveți grijă, nu sunt ca cele de anvelope, da? Cel puțin la conducta asta sunt mai mari, mai groase. La asta sunt aceeași, la cea de joasă sunt la fel ca la anvelope, doar că diferă cauciucul de etanșare. Pentru că trebuie un cauciuc verde sau mov, ce am mai văzut acum, care rezistă la acest gaz. Că dacă este un cauciuc normal, ăla se coace în timp. Da? Am uitat să vă arăt că dacă țin apăsat pe print, îmi scoate și nebunia. Dacă... uite că mai merge. Așa, am zis să verificăm dacă dau nebunia asta de greutate jos. Să vedem cât arată în ea. Ia să vedem.
Că sunt curios. V-am spus? 900 de grame. Ia să vedeți și voi cu ochii voștri. Da? Exact cât trebuie. Deci aparatul merge perfect. Este calibrat și, sincer, nu prea îmi bate joc de lucrări. Cu toate că v-am spus, are... Nu știu, cred că are 2 ani, 3 ani de când nu s-a mai folosit. O chestie de genul. Bun. Avem aici hârtia, o vedem frumos. Am uitat să dau mai devreme print după ce s-a terminat. După cum observați, da? Nu știu dacă se vede. Avem aici operația, da? Doar de recuperare. 97 de grame mi-a recuperat mie de pe furtunuri. Bun. Oprim aparatul de aici din spate, frumos. Îl dăm la loc aici. Început. Dacă v-a plăcut, v-am spus și mai devreme, dați un like, lăsați comentarii, întrebați-mă, v-am spus, puteți să veniți cu idei și despre alte echipamente, n-am nimic împotrivă, putem să facem. Dacă aveți nevoie de orice, scrieți-mi și iertați-mă încă o dată dacă ceva n-a mers ok. Este prima mea filmare, primul meu vlog, dacă pot să spun așa. Și pentru asta vă rog, fiți înțelegători și vă mulțumesc din suflet. Zi bună și acum închidem prăvălia, mergem acasă.